dimineața! Am revenit cu un nou videoclip de Study With Me, un vlog zilnic, mă rog, din ziua de astăzi, să vedeți cam ce fac eu într-o zi de săptămână de data aceasta în care am și mai multe cursuri online. Este luni, acum este 10 fără 10 minute. Laboratorul de anatomie este undeva în fundal, dar acum avem o pauză scurtă ca doamna profesoară să găsească o carte să ne-o trimită. Și am decis să fac din nou un astfel de videoclip pentru că anteriorul a fost primit de voi foarte fain, mi-ați răspuns că v-a motivat foarte mult și că vreți să mai fac. Așa că sunt aici și hai să vedem cum decurge și ziua de astăzi. În primul și în primul rând ar trebui să fac puțină ordine pe birou pentru că simt că nu aș putea face absolut nimic productiv dacă este dezordine. Mai apoi o să fac și lista de to-do pentru astăzi și trecem la treabă. Am făcut între timp un jumătate, am avut și cursul de microbiologie la care am făcut și o scurtă simulare să vedem cam cum s-ar desfășura examenul. Zic că e destul de ok, doar că fiind întrebări din toată materia, să fie puțin mai greu de parcurs, să zic așa, într-un timp limitat și răspuns direct, adică fără să putem sta jumătate de oră să scriem undeva ceva și să ne mai amintim chestii, dar pare destul de în regulă. Între timp am primit și un colet de la ART și o să-l deschid imediat până ce începe următorul laborator.
acesta este coletul. Ar fi trebuit să știu ce cărți sunt în el, pentru că eu le-am ales, doar că între timp, bineînțeles, că am uitat ce am ales. Sincer, nu mi-aduc aminte. O să încerc să îl deschid cumva de la un capăt, dar nici nu vreau să stric cumva să ajung la cărți. Sunt mai multe decât te știam că trebuie să fie. Acesta este coletul. O să iau mai întâi cărțile despre care știu. Și bineînțeles, este vorba despre Sirs. Cred că așa se pronunță. Îmi place super mult că cei de la Art folosesc această sigilare la 159 de grade. Sper din tot sufletul că este și adevărată treaba asta. Să stai încet folia. Search. Oh, ce faină e coperta. Este, cred că, cea mai nouă apariție a lor, care cumva a făcut vulvă pe internet și la noi, dar și în afară. Deci coperta este absolut genială. Se simte incredibil. În ultima vreme, editurile de la noi fac o treabă superbă în legătură cu copertele, deci este și aceasta reflectorizantă, să zic așa, se reflectă. No, deci, cartea asta, când o vezi pe net, zici, o altă carte, dar în realitate este incredibilă. Din nou, nu știu ce se întâmplă în cărțile astea, nu le-am citit descrierile, nu fac asta de obicei cu cărțile pe care ni le iau. Le iau în funcție de cum citesc părerile altor persoane și de obicei nu citesc păreri sau recenzii în care este descrisă acțiunea, ci strict impactul pe care l-a avut cartea asupra respectivei persoane. Așa că abia aștept să ajung și la aceasta. Am auzit lucruri destul de interesante despre ea și o să văd ce îmi rezervă și mie. Cea de-a doua carte este o apariție mai veche, pe care mi-o doream de foarte mult timp. Inițial nu știam că este vorba despre cartea asta, pentru că coperta este destul de diferită față de cum o știam eu în engleză, dar din momentul în care mi-am dat seama că asta e cartea, am zis că, wow, nu, o vreau. Și este vorba de cartea Iubirea care a rupt lumea în două. Eu o știam după titlul din engleză, The Love That Split the World. Cred că așa este. Și, sincer, când a apărut aceasta, nu prea mă atrage, nu am mai văzut-o pe la nimeni. Dar apoi mi-am dat seama că este vorba despre aceeași carte pe care am văzut-o în afară la unele persoane pe care eu le urmăresc și a căror părere o urmez cu încredere, pentru că avem cam aceleași gusturi în materie de citit, așa că acum este la mine și această carte. Arată genial. Și ultima carte de aici. Este o carte din colecția Sapiens și anume Tribul, despre întoarcerea acasă și apartenență. Sincer, nu știu despre ce este vorba, nu am văzut-o până acum. Cred că este la fel din nou o apariție nouă în această colecție de Sapiens. Războaie, crize economice, maladii, dezastre naturale. Un manifest pentru solidaritate într-un prezent tot mai imprevizibil. Pentru persoanele care citesc acest gen de literatură, cred că ar putea fi o lectură super interesantă și din care să aflați multe informații. Cred că este cumva un fel de jurnal, dar nu sunt sigură. Cu un search pe internet, sunt sigură că puteți găsi o mulțime de informații și despre acest titlu. Eu vreau să le mulțumesc tare mult celor de la Art pentru toate trei cărțile.
În ultima vreme am observat că îmi extind cumva raza de lecturi, mă întind pe mai multe genuri, nu mă axez doar la ficțiune, la fantasy și romance, am început să abordez și alte genuri și de ce nu, poate și aceasta o să fie într-un viitor apropiat o încercare. Super drăguțe toate detaliile astea. Să fie interesant, chiar o să caut și eu mai multe detalii să văd. Deci, acestea trei sunt cărțile. Abia aștept să le așez în bibliotecă și să le și citesc, bineînțeles. Acum voi reveni la laboratorul meu de genetică, doar că nu știu sigur dacă trebuie să intrăm obligatoriu sau doar persoanele care au întrebări. O să intru puțin să văd ce se discută, iar dacă nu este obligatoriu, o să ies și o să îmi continui să fac eu ce am de făcut. Mi-ai scris între timp puțin la ventriculii laterali, trebuie să termin mai în câteva propoziții de scris și apoi trec la histologie, fiind primul examen de duminică. Am terminat între timp toate cursurile și laboratoarele pentru ziua de astăzi. Tocmai am încheiat cursul de anatomie. Este 5:20 de minute. Am încercat între timp să mai scriu la histologie din subiectele pe care mi le-am propus astăzi, dar am fost mai mult atentă la cursul de anatomie pentru că au fost unele lucruri care m-au interesat și pe care am vrut să le înțeleg din prima de la curs, ca apoi să nu mai trebuiască să mai trec eu de 50.000 de ori prin informații ca să le înțeleg sau să le rețin. Și acum până la 6 vreau să fac o pauză pentru că mă simt super amețită și nu vreau să mă iau o durere de cap și să nu mai pot face nimic în seara asta. Și o să stau puțin în pat, cred că în timpul ăsta o să citesc cele 20 de pagini din carte, să mă relaxez și poate să și mănânc ceva, iar apoi revin la histologie și în funcție de când o să termin la histologie, o să mă apuc să mai fac și alte lucruri. Cred că dimineața mi-am propus să mai fac la microbi ceva astăzi, dar cred că o să rămână să fac pentru fiziologie, fiind al doilea examen. Dar rămâne de văzut după ce termin histologia. Sper că nu prea târziu. It's alright to let you go. Let you go.
reușit între timp să mai citesc 22 de pagini din Crima Perfectă. Cred că am mai tot menționat până acum că lucrurile se complică din ce în ce mai mult și încerc și eu să fac pe detectivul, dar sunt sigură că nimic nu e ceea ce pare și că multe lucruri se vor schimba pe parcursul acestei cărți. Acum sunt la pagina 180. Aceasta este partea citită, atât mai am. Încet, încet parcurg și eu această lectură și îmi place foarte mult că mi-am stabilit acest număr de 20 de pagini, pentru că e cumva un număr destul de rezonabil încât să-mi fac o idee concretă asupra ce se întâmplă, adică nu fracționez prea mult acțiunea. Dacă, în schimb, mă prinde o parte și este ceva important, nu mă opresc în mijlocul unui capitol, ci merg în continuare până la finalul acesta, adică dacă se oprește cele 20 de pagini sunt la mijlocul capitolului, o să-l termin pe tot, cum am făcut astăzi și am 22 de pagini citite. Mi-am actualizat și lista de to-do de pe laptop. Am primit foarte multe întrebări după ultimul videoclip, cum se numește treaba asta și cum puteți să faceți. Căutați pe Chrome, scrieți Momentum, adică dați o căutare și cred că primul lucru care apare este de la Chrome o extensie, trebuie să o instalați și vă apare automat atunci când deschideți Chrome-ul, ca pagină nouă o să vă apară chestia asta. Și atât. Mie îmi place foarte mult că în fiecare zi se schimbă poza, este și o variantă premium la care se pot face mai multe lucruri, dar eu nu am nevoie, așa că asta trebuie să faceți ca să aveți și voi. Acum, după cum am zis, mai am de făcut câteva lucruri la histologie. M-am înțeles destul de mult, e 7:20, chiar 7:12 minute. Și vreau să termin cât mai repede la histologie, apoi să mă apuc de fiziologie. Cel mai sigur fac fiziologie. You hurt me, you did, several times. It hurts to admit that we're no different. I find it hard to commit, but you don't even try. Still I'm better with than without you. Oh, to me, I just need this to be real. I don't need no fairy tale. You don't need a killer dragon for me. To me, I just need this to believe. I don't need
să termin și partea de histologie pe care mi-am propus-o pentru astăzi. Este 9:36 de minute în momentul de față. Mi-am luat un desert, cremă de zahăr arăsă, ca să mă relaxez puțin după partea de histologie și cât îmi mai caut eu pe aici toate documentele de care am nevoie să mă apuc de fiziologie. Nu știu ce să fac, dacă parte de LP sau curs, pentru că doamna doctor ne-a spus cam pe ce se vor axa la examen și e mai mult parte de LP decât de curs. Așa că cred că voi face acea parte de LP cu reflexele osteotendinoase și cred că astea sunt. Mai sunt mai multe pe care trebuie să le fac și să le știu. Iar cursul de nervos, primul curs, l-am început puțin, acum cred că 2-3 zile. O să îl continui de făcut seara, când stau în pat înainte de somn și trec așa ușor-ușor prin informații. O să mai stau puțin și apoi mă apuc ca lumea de făcut. Standing on the edge of a cliff, realize there must be more to life than this. Reaching for the stars, traveling so far, like a dragonfly. Just grab my hand from him, sin. Închei o nouă zi de productivitate, este din nou 11:23 de minute. A fost o zi în care am avut și cursuri online, la care ar trebui să fiu mult mai atentă decât de obicei, dar pe lângă acestea am reușit să fac și multe din lucrurile pe care mi le-am propus astăzi, majoritatea dintre ele. Mă bucur că am reușit să fac la histologie ceea ce mi-am propus, în primul rând pentru că este primul examen. Mâine, din nou, va fi o zi plină. Am, cred că, două laboratoare la care trebuie să particip, dar în rest o să fie o zi de învățat separat pentru examene. Sper că v-a plăcut și acest videoclip, că v-am motivat. Probabil voi mai face câteva zilele acestea pentru că mă motivează și pe mine foarte mult să fiu mai atentă la ceea ce am de făcut. Și cam atât pentru astăzi. Hai să facem emoticonul vlogului. Dacă ați ajuns până în punctul acesta, lăsați un emoticon cu un pix, un stilou sau o foaie cu notițe. Cred că sunt ceva emoticoane de genul acesta. Eu vă mulțumesc tare mult că m-ați urmărit și de data aceasta și ne vedem data viitoare. Spor în tot! Pa, pa!